Salutare tuturor! Îl avem alături pe domnul Adrian Berbece, cel responsabil cu schimbarea stilului de viață a multor oameni din județul Ialomița. Eu i-am fost elev, dar nu unul foarte silitor. Îmi recunosc eșecul și corigența. Nu, stați. Bună ziua! Mulțumesc de invitație. Avem multe subiecte de abordat. În primul rând o să ne axăm pe această experiență a Clubului de Nutriție, de la cum a început și ce obiective v-ați propus. Obiective care sunt palpabile aici în comunitate. Nu doar aici în comunitate, ci oriunde. În primul rând, mulțumesc pentru invitație. De mic copil am făcut radio și televiziune și sunt onorat că, uite, sunt persoane care, să zic așa, că sunt interesate de activitatea mea, nu doar ca persoană cu funcție publică, ci și, să zic așa, antreprenor wellness, da? Din 2018 eu însumi am schimbat stilul de viață datorită unor probleme, în primul rând medicale, desigur, dar nu numai de medicale, dar și vis-a-vis de nivelul de energie, vis-a-vis de surplusul ponderal, vis-a-vis de boli apărute, și atunci am zis că ar trebui să împărtășim acest lucru și altora și să creăm o comunitate în jurul nostru. Clubul de nutriție a apărut ca un moment foarte firesc în ceea ce făceam noi. De ce? Pentru că, așa cum știți, soția mea este medic primar în diabet și nutriție. Așa cum știți, în proximitatea acestui club avem o clinică de diabet și nutriție și este cea mai mare clinică din județul Ialomița, sau pot să spun în această zonă între București și Constanța, unde sunt foarte mulți pacienți arundați, unde nouă personal... Vă ocupați de județul Călăraș, știți? Nu neapărat, dar fiind un deficit de medici, sunt foarte multe persoane și din Călăraș care vin la noi. Însă eu zic că ceea ce ne face pe noi, să zic așa, speciali, este faptul că abordarea bolii în sine nu este o abordare de a trata un efect. Da? Deci, de obicei, în momentul în care mă doare capul, mă duc frumos la farmacie, farmacia îmi dă o pilulă, farmacia face profit, eu scap de durerea de cap și mergem înainte. Noi încercăm să tratăm și cauza bolii, noi încercăm să facem foarte multă prevenție. Iar este o problemă asta a medicinei din România, că nu există prevenție. Acum, dacă vrem să extrapolăm, cu siguranță există foarte multe probleme. O să avem timp și să extrapolăm. Există foarte multe probleme la tot sistemul, nu doar medical, ci și economic, ci și educațional. Pentru că lumea a venit la dumneavoastră că au văzut un alt gen de abordare. Nu, cu care nu erau obișnuiți. Nu, lumea vine în general pentru că are probleme. Sincer, da? Însă Clubul de Nutriție a apărut, de ce? Pentru că există foarte multe situații și foarte multe recomandări și orice om lucid la minte, care înțelege puțin de ce îi se întâmplă, înțelege că totul pleacă de la alimentație. Și în momentul în care ne schimbăm stilul de viață, în momentul respectiv nu doar că anumite probleme medicale se îmbunătățesc, deși aici în club noi nu tratăm boli, da, ci doar ne schimbăm stilul de viață, adoptăm un stil de viață sănătos, prin schimbarea alimentației, prin educație nutrițională și prin comunitatea, da, care s-a format în jurul acestui club. Clubul de nutriție, de la bun început, nu a avut un caracter economic, pecuniar. Noi aici nu facem bani, în niciun caz. Da? Tot ce facem noi aici, încercăm să conștientizăm oamenii asupra importanței stilului de viață, să dăm exemple faptul că sunt oameni care au reușit să schimbe stilul de viață și din punct de vedere al sănătății au avut niște îmbunătățiri extraordinare. Și când vorbesc de îmbunătățiri, mă refer la faptul că avem până în acest moment 20 de persoane care făceau insulină și datorită schimbării stilului de viață, necesarul de insulină a scăzut în așa fel încât persoanele astea nu mai fac insulină, ceea ce eu personal Iar sunt foarte boala mândru. lor n-a mai avansat. Nu că n-a avansat boala, însă organismul, metabolismul lor a revenit pe căi normale. De ce? Pentru că ce înseamnă până la urmă schimbarea stilului de viață? Înseamnă că noi trebuie să ajungem la echilibrul acesta între aport și cheltuială. Da?
Gândiți-vă, mie îmi place foarte mult să dau exemple. Da? Cu benzina și motorină. Cu benzina și cu motorină. Nu neapărat cu benzina, cu faptul că nu pot să pun benzină în rezervorul unei mașini care stă. Da? Să faci plinul. Da, cu acel combustibil trebuie consumat pentru a putea să facem loc să băgăm din nou combustibil în rezervor, pentru că altfel dă pe din afară. Okay? În momentul în care oamenii înțeleg acest lucru, îl raționează, ce facem noi mai exact? Încercăm să scădem numărul de calorii și să creștem nutriția. Da? De ce? Pentru că știți foarte bine că în ziua de astăzi mâncarea, din păcate, este foarte bogat calorică, însă din punct de vedere nutrițional lasă de dorit. Tocmai de aceea, la începutul lunii decembrie din anul 2018, eu sunt un om mai bisericos. Da? Mie îmi plăcea, eu cred foarte mult în zeciuială. Da? Și știam că 10% din ce câștig, da, trebuie într-o formă sau alta să se reîntoarcă și să încercăm să facem bine. Am avut o experiență cu cineva din acest domeniu care pur și simplu pe mine personal m-a dezamăgit și atunci am preferat ca acești bani să încercăm să-i direcționăm noi așa cum credem noi de cuvință, da? Și cu acești bani noi ne-am plătit chiria clubului și ia că în felul acesta încercăm să facem bine. Mai este un lucru pe care îl facem, noi facem acele evaluări wellness care sunt gratuite și care sunt disponibile oricui. Da? De ce? Pentru că ne dorim două lucruri de la oamenii care ne trec pragul. În primul rând să înțeleagă momentul în care se află și în al doilea rând să știe cu ce ne ocupăm noi. Mai departe, e alegerea lor dacă vor să facă ceva sau altceva. Sunt aici o grămadă de poze cu rezultate spectaculoase. Nu sunt spectaculoase, nu. Fiecare persoană are propriul rezultat, nu vorbim de nimic spectaculos și în comun. De ce? Pentru că această idee de spectaculos vine doar din punct de vedere al ambiției persoanei respective. Sunt persoane care au pierdut 20, 30, 40 până la 80 de kilograme la noi în club. Sunt persoane care au avut nevoie să acumuleze kilograme și au venit să acumuleze. Au venit persoane care nu se au interpreta că este un club destinat doar slăbit. Nu, în niciun caz. Au venit persoane care au avut probleme de sănătate și care au avut indicații privind schimbarea stilului de viață. Mă rog, despre club putem să vorbim la nesfârșit. De ce? Pentru că este preocuparea mea principală și vă spuneam... Despre principiile lui. Să transmitem, dacă tot facem treaba asta și intrăm pe internet, transmitem niște principii, că oamenii, ok, mă duc să slăbesc acolo, dar dacă eu nu pot, cum mi s-a întâmplat și mie, ați vorbit de ambiție, de alegeri. Eu totuși am fost la câteva cursuri aici la dumneavoastră și eu am înțeles, principiile sunt extraordinare și sunt ușor de asimilat și de înțeles. Pentru că trăim într-o epocă în care tentațiile astea alimentare sunt cu un surplus foarte mare caloric, dar noi nu mai avem nevoie de, comparând cu epocile istorice anterioare. Dădeați dumneavoastră un exemplu, că acum 150 de ani mânca el slană și fripturi, dar ieșea în curte și Dar nu 150 de ani, acum 50 de ani, acum 30 de ani, acum 20 de ani. Da. Oamenii făceau mult mai multă muncă fizică, da? Nu existau mașini pe toate drumurile, da? Tocmai de aceea, acest echilibru între aport și cheltuială putea să fie realizat mult mai ușor. Ideea, așa cum vă spuneam, și ăsta e un lucru pe care vreau să-l subliniez. Eu sunt economist de profesie, am studii postuniversitare, am o grămadă de cursuri făcute în străinătate și sunt mândru că am lucrat în domeniul bancar o perioadă lungă de timp, cu experiență și cu niște rezultate din punctul meu de vedere extraordinare. Dar vedeți, lucrurile între timp se schimbă, în sensul în care din 2019 am început o școală postliceală sanitară pentru a deveni cadru medical și sunt foarte mândru că, știți cum se spune, orice șut în fund e un pas înainte, să-mi descoper vocația și dorința de a ajuta oamenii și sunt mândru să spun că sunt asistent medical generalist, da? Mai nou am început și un curs pentru a avea o calificare în acest domeniu, în nutriție și dietetică, deși cei peste 27 de ani petrecuți lângă soția mea
din momentul în Deja care aveți un stat. din momentul în care soția mea era în anul întâi de facultate la medicină, da, am învățat multe alături de dumneavoastră, mai ales că din 2015 suntem împreună 24 de ore pe zi, da, și sunt mândru și sunt onorat și sunt norocos, mă simt norocos pentru acest lucru. Dar ați avut și o atracție spre domeniul ăsta de sănătate, chiar dacă sunteți un absolvent de N-am avut o atracție către sănătate, întotdeauna am avut o atracție pentru a face bine. Mi-a plăcut să fac bine și cred că domeniul ăsta în care eu activez acum, în domeniul nutriției, da, este un domeniu în care oricare dintre noi putem să facem bine. De ce? Pentru că, așa cum vă spuneam, prin exemplu personal, dumneavoastră apelați mult la exemplu. Nu neapărat exemplu personal, nu, pentru că nu sunt eu ăla wow, nu, mă refer la altceva, mă refer la faptul că fiecare dintre noi trebuie să raționeze, că trebuie să-și asume ceea ce face. Vorbeam și înainte de această discuție, de această înregistrare, da, și vă spuneam că eu n-am posibilitatea să judec pe cineva. Nu vreau. Nu-mi doresc chestia asta. Pentru că nu mă cred Dumnezeu, da? Nu mă cred cineva wow, cineva cu o anumită poziție și așa mai departe, da? De-aia și genul ăsta de abordare v-a adus oamenii aici la ușă. Însă, eu insist pe alt lucru. Eu insist pe asumarea propriilor alegeri. Și vă dau un exemplu. Da, vă spuneam că facem acele valori de sănătate gratuite. Da, avem un analizor corporal performant, da, putem să punem la dispoziția celor interesați, da, anumite măsurători și anumite informații specifice legate de modul în care organismul dânșilor funcționează în momentul respectiv, însă în momentul în care plecă, iar aceste întâlniri sunt cam 45-50 de minute, în momentul în care pleacă, eu le spun, aici în fața clubului nu este o trecere de pietoni. Dar trecerea de pietoni sunt 10 metri mai în stânga sau 10 metri mai în dreapta. Ok? Da? Însă sunt persoane care traversează exact prin fața clubului. Da? Traversează bulevardul. Ok? Acum, s-a întâmplat undeva prin 2020 ca acea doamnă care a plecat și pe care am sfătuit-o să nu treacă prin fața clubului, a trecut prin fața clubului, din păcate nu s-a asigurat, da? O mașină a atins-o puțin și s-a căzut în mijlocul ăsta și a început să cere ajutor. Din păcate eu nu o să fac vreodată chestia asta. Adică dacă eu avertizez persoana cu privire la pericolul, da? Pericolul iminent, dacă eu spun persoanei, sfătuiesc persoana și spun să facă distinția între bine și rău, iar dacă persoana respectivă alege răul, da? Din păcate nu o să primească ajutorul meu ulterior. Să vă mai dau exemplu. Doar ce s-a deschis un restaurant în Slobozia, da? Pentru fast food, da? Mai sunt și alte restaurante de tip fast food în Slobozia, însă putem identifica acolo și anumite lucruri sănătoase. Ei bine, în ultimul restaurant deschis nu există nici măcar un lucru sănătos, nici măcar băuturile care le servesc se servesc. Parcă au și ceva salate în meniu. Nu, da, cu sosuri și preferăm să nu. Da. Adică pot să vă dau justificarea prin eticheta nutrițională, bineînțeles, care este publică pe site-ul acelui restaurant. Și oamenii merg să mănânce acolo. N-am nicio problemă, nu pot să spun restricționez. Este brandul. Nu e treaba mea, nu mă interesează vis-a-vis de chestia asta. O fi treaba lor, nu e treaba mea. Da. Eu am totuși o întrebare, îndrăznesc să o pun. Imediat. În momentul în care va trece o lună, 2, 3, 5, 6, mi-ar plăcea ca o persoană cu funcție publică, așa cum de exemplu sunteți dumneavoastră, să ceară, de exemplu, de la Casa de Sănătate, ia Lumița, da? O situație vis-a-vis de consumul pentru medicamente destinate scăderii colesterolului. Cu o simplă apăsare de buton, și vă spun că de specialist, se poate face acest lucru. Deci putem asista la o creștere a Nu putem asista. Sunt sigur că vom asista. De ce? Pentru că noi nu facem altceva decât să creștem un tip de alimentație nesănătoasă. Așa cum noi din 2018, da, promovăm o alimentație sănătoasă și sunt peste 80% din persoanele care aveau un tratament, de exemplu, antihipertensiv și care au venit la noi în club și al căror tratament, datorită schimbării stilului de viață, s-a redus
considerabil. Activitatea clubului nostru, așa mică cum este ea, da? Și așa non-eficientă din punct de vedere economic, da? Și neavând acest scop de a câștiga bani, da? Doar pentru a face bine, a dus la scăderea consumului de aceste medicamente, da? Astfel de lansări, să zic așa, vor fi, din punctul meu de vedere, da? Ca și specialist în sănătate, că pot să mă numesc așa, da? Vor fi dăunătoare, din păcate, pentru societatea în care trăim. Dar asta vom vedea. Sper să fie cât mai puține persoane care să frecventeze astfel de locuri. Mă bucur că un astfel de restaurant are aproape o văd săptămână și la acest moment nu prea e loc să... Foarte bine treaba lor, nu, să fie sănătos. Are și drive-thru și... Bravo! Vă să vă spun doar un lucru. Așa a fost deschis și la Călăraș, noi avem club de nutriție și în Călăraș. La Călăraș e de mai mult. Este de mult mai mult timp și mă bucur că de fiecare dată când mergem acolo și mergem cam de 2-3 ori pe săptămână, restaurantul este gol. Și asta nu face decât să mă bucur. De ce? Pentru că nu găsim nimic sănătos acolo. Da, fără să dezbatem prea mult timp treaba cu acest restaurant. Am închis subiectul, așa ca Fabiber. De ce? Eu trebuie să gestionez o problemă. Am și eu copii mici. Când au auzit că vine acest brand, care e un brand internațional, m-au bătut la cap să-i duc acolo. E o mare atracție pentru că e o publicitate în spate, e o tradiție de vreo 80 de ani. Dar dacă mâncarea și meniurile acolo sunt atât de problematice din punct de vedere... Sunt problematice. N-am zis asta. Da, sunt. Există fabrică de dulciuri la Bucu, unde lucrează și unde sunt sute de angajați de unde iau salarii. Da. Nu am comentat nimic despre lucrul ăsta. Eu nu sunt. Dacă sunt persoane care vor să consume acest lucru, mă scuzați. Poți să consumi ocazional, pe ok, stradă sunt o grămadă de prostii care sunt E clar că consumate. tu nu poți să faci, să iei în calcul să iei masă în fiecare zi acolo, că ar fi o mare greșeală. Poți ocazional, ok, nu. Dar sunt elevi care mănâncă în fiecare zi. De ce? Pentru că meniul e o 7 lei sau 10 nedreptate lei sau 12 lei. De ce să fie? Eu simt o nedreptate pentru că sunt oameni care și în secolul ăsta 21 s-a conștientizat problema alimentației și să fim mai atenți la alimentație și la stilul de viață. Dar el încă mai are adversari de genul ăsta. Și adversarul ăsta este un gigant mondial. Nu e treaba mea. Să fie sănătoși. Este. De ce există astfel de giganți? Pentru că oamenii fac aceste alegeri. 1, 2. E cerere. Că dacă nu era cerere, nu mai venea nici în Slobozia. De ce există cerere? Pentru că nu există educație în acest sens. Pentru că atunci când vrem să facem revizia la mașină, da, ne uităm să vedem la ce tip de ulei băgăm, da, și nu vrem decât de ăla. Ok? Da. De ce? Pentru că producătorul mașinii este în stare, sau a fost în stare ca în instrucțiunile mașinii să scrie, dom'le, bagă și tipul ăsta de ulei. Ok? E bine, din păcate, în ziua de astăzi nu se învață la școală ce tip de alimentație să băgăm în noi. Din păcate, din păcate, societatea în care trăim este foarte perversă. De ce? Pentru că se găsește mâncare pe toate drumurile, este ieftină, doar că este foarte proastă din punct de vedere calitativ. Vedeam exemplu că decât să merg să mănânc la acel restaurant, mai bine eu iau o gură de nisip pe stradă. E același lucru din punctul meu de vedere. Da? De ce? Pentru că dacă la din punct de vedere nutrițional, aceeași eficiență. Dacă în PECO văd, de exemplu, că este să-mi scrie care este cifra octanică la benzină, cât costă, etc., da? Acolo doar sunt niște produse. Pe site-ul magazinului, pe site-ul restaurantului este eticheta nutrițională, unde este negru pe alb ce conține, cât conține. Păi să vă dau un exemplu. Da? Și eu ce fac copiii mei care mă bat la cap să-i duc acolo? Copiii trebuie să aibă parte de educație. Educație și din punctul ăsta de vedere. Copiii nu să fac asta. Copiii mei de ce nu fac asta? Copiii mei nu fac asta. Eu ca părinte, de ce? Pentru că copiii mei au învățat să facă. chiar dacă le iau ocazional un meniu de acolo, simt că le fac o bucurie și bine, e mai mult o concesie. Haideți să vă spun un lucru, apropo de bucurii. Să știți că eu sunt de la țară, da? Din Călimănești, din județul Vâlcea, da? Sunt crescut la țară, într-un orășel de provincie. Stațiune turistică? Da, stațiune turistică, da. Primul job al meu a fost la 14 ani și am fost ghid și chiar sunt foarte mândru și onorat de chestia asta. Să știți că pe la noi se găsesc ciuperci otrăvitoare. Da. Și știu persoane care au mâncat ciuperci otrăvitoare și care au suferit foarte mult, însă au spus un singur lucru, au fost foarte bune la gust. Eu era să îi fac un rău bunicii mele când eram mic,
Ancules Ciuperciu, am niște rude în județul Buzău. Mi s-a explicat cum e treaba, dar care sunt otrăvitoare și care nu și probabil printre cele bune a ajuns și una otrăvitoare. Bunica mea le-a fiert și doar a băut un pic de zeamă și și-a dat seama că i s-a făcut rău. Da, eu mă refer la gust, că de fapt de aici vine bucuria, din gust. Păi gustul e un gust foarte bun la ciupercile otrăvitoare, însă provoacă rău. Cianura, mă zic, e foarte gustoasă. Ce? Cianura. Este foarte gustoasă. Da? Uitați, sunt foarte multe băuturi acidulate pe piață care conțin cianură și care sunt consumate în mod frecvent. Și potențează gustul? De ce? Bineînțeles. Oh. Da? Și cianură. Că da, îmi spunea astăzi un fost coleg de liceu și îi mulțumesc pentru această temă, care este farmacista, vis-a-vis de postarea mea din weekend de cele 5 euri menționate în eticheta produsului pentru eticheta nutrițională a produselor din acest restaurant și spunea că dacă se consumă în doze recomandate. Cine mai consumă ceva în ziua de astăzi în doze recomandate când salamul din supermarketul din capătul orașului costă 7,50 kg? Și nimeni nu spune ce și cum, adică să vedeți dumneavoastră mezel de pui în ingrediente începe cu slănă de porc. Da? Dar mai are cineva răbdare în ziua de astăzi să se uite la eticheta nutrițională să citească? Nu. De ce? Pentru că asta e cultura noastră de oameni. Da? Și oamenii nu fac altceva decât să vaite. Și vedeți că vin la clinici, fac coadă în spitale, farmaciile sunt pline. Și e o problemă. Pare că mâncarea nesănătoasă este mai accesibilă din punct de vedere al costului decât mâncarea sănătoasă. Normal. Este o problemă asta? Păi nu e o problemă, e o realitate. Și o realitate cam dură. Nu e dură. Suntem o țară comercială, toată lumea vrea să facă bani în ziua de astăzi. Unii vor să facă bani sau unii vor din ce în ce mai La dumneavoastră vin oameni și cu venituri sub medie. Ce faci? Dacă ei consideră că aprovizionarea pentru a răspunde celor meniuri sugerate este mult mai costisitoare decât înainte când cumpărau un mezel și o... Ok. Din 2018 eu personal mi-am schimbat stilul de viață. Da? Poate până în 2018 la 133 de kilograme câte am avut, fumător, da? Slavă Domnului că am alergie la alcool și eu nu pot să consum alcool. Și eu îmi găseam foarte multe scuze. E bine, din 2018 am înțeles că totul ține de scuze. Avem persoane cu venituri mai mult decât modeste în club, da? Care vin în permanență și care au reușit să scape de insulină. De ce? Pentru că felul omului de a fi este să-și găsească scuze. Unul la mână, doi la mână. Sunt foarte multe persoane care au avut un rezultat și care și l-au pierdut. Și atunci, pentru a-și găsi scuze, spun, Berbece mi-a recomandat ceva, sau mă pune să mănânc ceva, sau nu știu, sau e scump, sau, mă rog, fiecare are scuzele lui, da? Însă... Și eu am. Dar nu mă interesează, nu-i treaba mea. Nu mă privește prost. pe mine. Nu mă privește pe mine, nu mă interesează, da? Ideea este că tuturor le-am spus, dom'le, în primul rând, ușa noastră e deschisă oricui. În al doilea rând, eu am niște principii de viață, așa cum spunea și dumneavoastră, și clubul ăsta are niște principii. De ce? Pentru că este după chipul și asemănarea mea. În primul rând, cel mai important lucru este respectul reciproc. Întotdeauna eu respect și cer să fiu respectat pentru acest lucru. În al doilea rând, trebuie să înțelegem cele 3 lucruri pe care funcționează clubul de nutriție, da? Deci schimbarea stilului de viață înseamnă să ne schimbăm alimentația, să învățăm să facem diferența între bine și rău. Dacă nu înveți, n-ai cum să faci alegeri sănătoase. Și în al treilea rând, să înțelegem care sunt responsabilitățile noastre, pentru că fără responsabilități nu poți să schimbi ceva, ok? În momentul în care sunt multe persoane care s-au reîntors, da? Și am avut o discuție între 4 și le-am întrebat de ce ați reluat, ați luat înapoi kilogramele care le-ați pierdut? Și mi-a zis, pentru că m-am pus la masă și am mâncat mai mult, sau pentru că am renunțat la mine, sau pentru că sunt multe situații, da? Aș formula o întrebare. Da, ideea este că în momentul în care o astfel de persoană se întoarce, responsabilitățile cresc puțin, ca toleranță. De ce? Pentru că mie personal îmi place să lucrez cu oameni ambițioși. Dacă persoana respectivă nu are ambiție, îi spun din start, mai așteptați, lăsați boala să apară mai bine, poate, să o simțiți mai bine, da? Lăsați să se manifeste. Deci un mecanism ar putea fi frica. Pentru că orice om reacționează la frică. Frica este Sau cel puțin un sentiment foarte puternic. 75-80% din oameni reacționează la frică.
Deci, degeaba le spun eu nu sunt medic, degeaba le spun eu, știți, priviți în oglindă, dezbrăcați-vă în oglindă și uitați-vă dacă vă place ce vedeți. Dați importanță stimei de sine și așa mai departe, dar în momentul în care un medic îi spune, știi, ai tensiune, trebuie să iei 2 pastile pe zi, în momentul respectiv, sau ai diabet, da? Sau diagnosticul de diabet a fost deja pus, în momentul respectiv, frica aceasta să declanșează. Puneți întrebare, de ce ați întrebare? Da, referitor la partea mentală, sunt oameni care au ajuns în situația asta. În primul rând, mă gândesc la mine. Pentru stilul de viață, eu nu am fost un mare mâncător, dar stilul de viață haotic. Mă înfometam până spre sfârșitul după amiezii. Am avut multe zile de genul ăsta. Și eu. Și apoi mâncam. Așa am ajuns și eu la pentru a compensa acea nevoie, cerere. Așa am zis și eu, așa am ajuns și eu la și până la momentul ăla, 3-4, să zicem, după amiaza, trăiam cu țigări și cafea. Da. Așa am fost și eu, și cu gustări. Mai este o problemă mentală, mâncatul compulsiv. Eu însumi, când sunt nervos, când am anumite frustrări, apare cererea aia de dulce. Nu. Aici, ce facem aici? Aici nu, aici în niciun caz, aici vă contrazic, nu e o nevoie de dulce, da? Repet, e o scuză. Există niște principii chimice, în primul rând, da? Care provoacă aceste senzații. Noi nu avem nevoie de dulce în niciun caz, nu. Nu nevoia de dulce vă pune pe dumneavoastră să mâncați, nu. Ci este o nevoie de energie sau este un deficit din anumite tipuri de substanțe. În momentul în care acele deficite se manifestă, da, apar. Eu am impresia că e o cerere mai mult de aici, nu fiziologică. În niciun caz, nu, e cerere doar fiziologică. Aici trebuie... Deci vă spun sincer și vă dau exemplu foarte clar. În momentul în care noi punem o ciocolată și o rupem în pătrățele pe masă, în momentul în care iau prima pătrățică și îi spun o pătrățică mănânc atât, da? În momentul în care am terminat pătrățica respectivă de mâncat, îmi vine să mănânc și pe a doua. De ce? Pentru că în momentul în care eu mănânc acea pătrățică cu zahăr, nu există așa ceva. Nu. Iar nu sunt adeptul interdicțiilor. Hai să luăm și noi un ciocan, să începem să ne dăm ciocanul în deget. Pentru că asta am constatat și în programul nostru, niciodată n-ați formulat o recomandare care începe cu nu. Niciun caz. Eu n-am auzit, chiar și de la doamna doctor, care prin natura meseriei este mult mai strictă. Noi nu facem asta. N-am auzit niciodată un nu, să înceapă ceva. Nu există așa ceva. Da? Trebuie să înțelegi doar ce mănânci. Da, pentru că, vă repet, noi aici în club am fost arătați cu degetul de foarte multe ori pentru că avem instrumente, diverse instrumente, da? Acum, eu niciodată n-am arătat cu degetul o persoană care a plecat din Slobozia spre București, că s-a urcat în mașină și ne-am spus, da, ce, n-ai picioare, nu poți să mergi pe jos? Da? Deci, sunt alegeri pe care nu ni și le facem. La ce instrumente se referă? Alimentație nutrițională, tot felul de suplimente alimentare. Noi avem niște instrumente, ca fiecare, deci fiecare, da, așa cum domnul cameraman are propriile instrumente, da, să facă mediu, să facă lumină, să facă... E un mijloc, dar nu e un scop. Eu pot spune că am fost aici și nu am... fiecare persoană, fiecare, ați văzut că și când scriem, folosim pix sau folosim un stilou, adică avem instrumente, efectiv, da? Noi înșine, da, avem lenjerie intimă, puteam să ce, oamenii s-au născut cu lenjerie intimă, hai să fim serioși, da? Adică... Eu pot spune din experiența mea personală, acel ceai pe bază de cafeină m-a ajutat pe mine să renunț la consumul excesiv de cafea. Mie nu face reclamă. Nu face reclamă, n-avem de ce. Haideți să vorbim în general despre stilul Dar nu e neapărat e o reclamă. E o chestie pe care eu am recomandat-o multor prieteni care exagerează consumul de cafea. Aici le-am zis, le-am explicat într-un fel cât am putut și eu științific. Măi, cafeina aia, dacă nu mă crezi, încearcă-o. Bând un ceai din ăla dimineața, îți va scade dorința de a bea cafea. Ei nu mă cred. Ideea este în felul următor, că atunci când o persoană recomandă un produs, în momentul respectiv apare acea întrebare, ăsta are un interes. Eu vă spune dumneavoastră altfel. Știți dumneavoastră 200 de litri de cafea câte calorii are? În comparație, știu, da? Cu aceeași cantitate de cafeină pe care este conținută în negru, de exemplu. Da? Vedeți cât înseamnă, cum se duce vorba așa. Ca așa, și acum, în vremurile astea atât de hipertehnologizate, tot așa, merge vorba de la unul la altul. Și eu le-am explicat apropiaților mei
câte calorii are o cană de cafea. treaba Și noastră. nu le-a venit să cred. Dar nu e treaba noastră. Fiecare crede ce vrea. Mă rog. Da, asta apropo de club. Eu zic că e un subiect care poate să-l dezbătut, poate îl închidem. Clubul este un loc unde pe mine, eu personal mă simt împlinit. Nu doar profesional, ci și personal. De ce? Pentru că nu cred eu personal că există un lucru mai frumos decât să ai parte de recunoștința celor din jur, recunoștință generată de faptul că le facem bine. Da? Și aici Valorează mai mult decât 1.000.000 de din euro. punctul meu de vedere este ceva incredibil. Asist la transformări incredibile, de la copii de 5-6 ani, da, până la persoane de peste 80 de ani. E mare lucru să intervii la un copil oameni care cu funcții publice, oameni cunoscuți, oameni cu expunere vis-a-vis de oameni necunoscuți care sunt transparenți când merg pe stradă, dar la un moment dat îți dai seama că de la un om simplu, da, care merge în niște cârje și pentru care mie personal mi-e ca o soră, da, care într-un picior a dat peste 45 de kilograme jos și care nu mai face insulină și care am o poză acolo cu dumneavoastră, este un munte de ambiție, un monument de ambiție, cum îmi place mie să se spun. poate spune, fără a avea cunoștințe medicale, eu cred că a câștigat 10 ani de viață în plus. Pe puțin. Cât a câștigat, poate persoana respectivă simte, însă nu e important cât a câștigat. Cum ați explicat important dumneavoastră? să simte, știi? A câștigat și o viață de calitate, nu? Nu mai vorbesc chinuit. de chestia asta. chinuită. Asta să știți că ăsta a fost motivul pentru care eu personal m-am lăsat de fumat după 24 de ani. Și m-am lăsat de fumat și sunt tare mândru că pe 1 mai 2019 a fost ultima zi în care am pus țigara în gură. Da? De ce? Pentru că am întâlnit o persoană în ziua respectivă de aceeași vârstă cu mine care n-avea ambele picioare. Fumător. Am amputate datorită faptului că avea acest cumul de factori de risc, adică diabet, obezitate și fumat, da? Cu circulație periferică extrem de precară, avertizat de foarte multe ori de către soția mea în calitate de medicurant că trebuie să renunțe la țigări, de medicii în specialiști cardiovasculari, da, cu foarte multe recomandări. Omul respectiv n-a vrut, datorită educației, datorită ambiției, datorită problemelor, nu știu, fiecare își are propria soartă și soția mea mereu îmi spune, nu contează câte kilograme ai dat jos, contează că mai fumezi. Și din punctul meu de vedere e mare realizare. Da. Asta a fost cu clubul. Despre ce mai vreți să vorbim? De spital? Experiența din Statele Unite. Eu sunt interesat. Haideți să vă spun. Adică e foarte greu nu este un lucru de care eu personal- din ce am cunoscut și eu din frânturi, ce ați povestit asta, e foarte greu să văd un om care acum ceva ani era un bancher, probabil rigid. Nu. Și acum N-am fost rigid. Știți așa asociem. Știți de ce n-am fost Există un rigid? stereotip, Da, asociem. haideți să vă spun. Știți de ce n-am Adică fost un rigid? tip al cifrelor, al concretului. Într-adevăr, am iubit cifrele, am fost olimpic național la matematică și olimpic internațional la fizică. Am fost un tocilar la viața mea, da? Și sunt foarte mândru de chestia asta, foarte mândru. Eu în viața mea am fost cu o temă nefăcută și asta a fost ideea pe care am încercat să le imprim și copiilor mei, faptul că există o formă de respect, atât de autorespect, cât și față de respect față de cei din jur, da? În special mă refer la cadre didactice, care sunt primii noștri părinți străini, să zic așa, din jurul nostru și educația asta timpurie, cei 7 ani de acasă, cred că se răsfrânge în mod direct asupra personalității noastre. V-am spus, în domeniul bancar eu am avut un mare minus. Faptul că nu puteam să consum alcool și știți că peste o anumită sumă nu poți să discuți decât la un pahar de whisky, iar dacă nu bei, nu consumi alcool, deja cumva ești exclus de la sine din astfel de discuții. Am avut onoarea, privilegiu, nu știu cum să-i spun, să fiu trimis la un curs de specializare în Statele Unite în anul 2004. Am stat aproape 6 luni de zile, n-a fost o experiență plăcută pentru mine. De ce? Pentru că, într-adevăr, am învățat mult, însă nu o să mă învăț vreodată cu acei mii de cubi de beton, da? Unde oamenii
mi s-au părut lipsiți de suflet, unde am văzut 20 Acum de prezentați litri de părțile rele, dar 20.000 de litri de cafea se consumau în 10 minute și toată lumea... cafeaua americană e aia mare, da, exact. lungă. Da. American Coffee, da. Eu, o persoană, un tânăr, da, care n-a făcut o oră de engleză în viața lui și care a învățat engleza în Romexpo, da, interacționând cu oameni străini din dorința de a învăța și cu o carte de engleză în mână pe care încă o am și sunt mândru că am învățat engleză după acea carte și pot să vă spun că mi-am luat și calificativele doar pentru a certifica eu mie că sunt capabil de așa ceva. Astea au fost părțile negative. Părțile pozitive, să înveți, e simplu pentru oricine. Da? De ce? Pentru că dacă stai acolo, prins din cultura lor... Ați avut mai greu, că și eu am și alții nu prea mă înțeleg. E o chestie în a învăța limbi străine, o deficiență, că și eu... Nu, e din dorința de a învăța. Nu, eu cred că dacă îți dorești ceva, nu poți să nu obții. Sau faptul că nu ați prins în școală engleză prea multă? Nu, eu am vorbit franceză și rusă. Franceza e inimii mele. În rusă am avut un proces... Așa era programa de atunci. Da, un profesor foarte indulgent și știu și eu să număr sau să spun câteva fraze, nimic mai mult. Chiar dacă a făcut 6-7 ani de rusă, dar profesorul a fost foarte indulgent și era mai mult de fațadă, mai ales că m-a prins exact în acea perioadă post-decembrinsă, să spun așa. Eram în clasa 8-a în momentul în care m-a prins Revoluția, da? Și am făcut rusă și la școală și la liceu, da? Liceu de provincie în Călimănești. Vă gândeați atunci că o să ajungeți în America? Că era un vis pentru voi. Nu era un vis. Nu poți să ajungi oriunde. Da, America e un vis. Pentru unii. Pentru mine personal... Se luptă și acum, în 2023, știți că nu avem viză. Încă în America se ajunge cu viză de la ambasadă. Să spun contextul. Imaginați-vă dumneavoastră un tânăr de 27 de ani care își lăsa soția și un copil de câteva luni acasă. Aveți familie. Da. În momentul respectiv, credeți-mă că dorința mea sau scopul meu a fost către acea diurnă, care era o valoare foarte mare. De ce? Pentru că copilul a avut o problemă de sănătate și a trebuit să cheltuim foarte mulți bani. Și scopul meu a fost foarte clar. Drumul până acolo sau ce s-a întâmplat acolo au fost așa ca o clipă. Într-adevăr am învățat foarte mult, dar am învățat prin prisma, nu neapărat, nu pot să numesc o experiență de viață. Vă spun doar atât, eu nu m-aș întoarce acolo. Eu nu o să mai calc vreodată acolo. Ca sunt mulți români care, când s-au înrădăcinat acolo, eu cred că a devenit patria lor adoptivă. Da, dar cred că eu merge acolo, adică am întâlnit persoane care în România aveau o situație, aveau meserii foarte cu onoare, adică erau profesori sau erau învățători și au plecat acolo pe post de menajeră. Da. Pentru că se câștigau mai bine. Deci nu poți să pleci și tu învățător de aici cu studii superioare și să ajungi acolo să faci și housekeeping. Hai pe bune, serios? Adică... Acum situația profesorilor în România e un pic mai bună, dar în vremurile alea chiar era jignitoare. Nu cred, haideți să vă spun. Deci, aveți în față o persoană care în domeniul bancar a câștigat 50.000 de euro pe lună, net. Deci pe o lună au fost situații în care mi-au intrat în cont 12.000 de euro. Și au fost situații în care n-am avut venit sau m-am descurcat cu 500 de lei pe lună. Să știți că se poate trăi în asta. Deci sunteți învățați să trăiți și cu puțin și cu mult. Bineînțeles. Și vreau să vă spun ceva. Asta e un lucru bun. Să vă spun ceva, că după ce am plecat din domeniul bancar, apropo, la spital am avut 4.500 de lei. Eu cred că asta e o calitate a omului deștept. Să știe să trăiască și cu puțin și cu mult. Un om inteligent. Nu e o vorbă de asta. E vorba că este o însușire a unui om de a se descurca în orice situație. Asta. Ok. Să știți că în spital am avut salariu ca și manager 4.500 de lei, n-am avut mai mult. Da? Nu sunt ca acum salarii de 20.000, 30.000. În ce perioadă ați fost manager aici? În 2014, anul din ianuarie până în decembrie. 2014 am fost manager interimar. Deci un an. Un an, da. Aproape 12 luni calendaristice și v-am spus, deci am avut salariu 4.500 de lei, n-am avut mai mult. Da. Adică nu se putea compara pe nici pe departe, deci luam undeva în jur de 800 de euro, da, pe lună. Nu puteam să-l compar cu salariul din domeniul bancar. Însă
Știți, când încasezi mult, ai cheltuieli mari. Când încasezi puțin... Ce a reprezentat asta, poziția de a manageria Spitalul Județean, o provocare? Greșeala vieții. Ați luat-o ca pe o provocare atunci? Sau cum? Nu. Eu atunci, deci eu am ajuns în spital în 2012 ca director economic, în condițiile în care în 2011 am făcut voluntariat. Deci din martie 2011 până în ianuarie 2012 am făcut voluntariat, nu m-a cunoscut nimeni. Da. Mă plimbam pe spital și mă băgam pe sub biroul să repar crocatoare. Nu m-a fost rușine de chestia asta. Niciodată nu mi-a fost rușine de muncă. Niciodată. Absolut. Dar chestia asta cu voluntariatul o aveți din cultura aia din Occident? Nu. Că noi românii să știți că nu avem. Asta cu voluntariatul o am din Sau aveți în sânge? Din faptul că eu sunt mai bisericos de felul meu. Și datorită faptului că eu am fost crescut în biserică, datorită faptului că de la 7 ani până la 18 ani am stat lângă un preot la fiecare sărbătoare și am învățat acolo ce înseamnă să faci bine. Și atunci în copilărie tindeați spre o carieră în seminar, teologie? În copilărie sunt crize de copilărie specifice. E o căutare, da. În clasa 8 mă gândeam să mă călugăresc, în clasa 7 am vrut să mă fac pop, în clasa 8 am vrut să mă călugăresc. După aceea am trecut printr-o situație în care era să mă nec, am fost salvat de la nec. După care am vrut să mă fac profesor de matematică, după care un om extraordinar mi-a arătat ce înseamnă să mai multe meserii, da, și ce înseamnă să ai mai multe meserii. Și atunci am hotărât să fiu economist și așa am ajuns la cibernetică. Dar revenind puțin în spital, în 2012 vă spuneam că am venit ca și director economic. Eu am fost pus am fost ales ca și tehnocrat, da? De ce? Pentru că n-am avut sprijin politic, n-am fost membru de partid, să zică partidul, tu te duci și faci chestia asta sau ei bani pentru asta. Nu. Cum de-au scăpat ei pentru politic, conducerea unui spital e o miză extraordinară. Nu vrea nimeni să bage la ce era acolo. Era o situație în care toți se deau la o parte. Bineînțeles, gândiți-vă că spitalul era băgat în datorii până în gât. Unul la mână. Doi, că nu exista niciun fel de control al cifrelor în spital. Deci contabilitatea se făcea pe niște foi A2 așa. Dacă ștergeai o cifră scrisă cu creionul, se alegea praful. Deci în 2012, când eu am intrat în spital, într-o zi intrau Foi A2, spuneți? Poftim? Foi A2? Da, foi A2. Pe ce era? Ce era acolo? Deci în momentul în care intrai în spital, intrau într-o zi 50.000 de serini și în a doua zi, din punct de vedere scriptic, nu mai era niciuna. Ce experiență am avut cu spitalul în 2011, tuturor spun. Noi avem pe nimeni în ea. Noi am venit în 2010, ca soția mea să lucreze în spital. Pe 10 iulie 2010 a fost prima zi în care soția mea a fost medic în spital, a lucrat în spital. Vreau să vă zic că în 2011 am putut să-i fac niște cărți de vizită, să-mi fac și eu niște cărți de vizită undeva în zonă. Și în acel birouaș unde stăteam să plătesc niște cărți de vizită, a venit un domn și a zis: nu vreți să cumpărați niște lame? Să vedeau că sunt cunoștințe, da, cu proprietarul acelui atelier. Și a zis: da, cât vrei să-ți dau? 10 lei. Și a dat o pungă de 1 leu, știți pungile de aia de 1 leu, da? Care erau pline de lame de bisturiu. Eu în 2011 eram în voluntar în spital și m-am dus și eu la contacte să întreb cât costă o lamă de bisturiu. Și o lamă de bisturiu era 60 de lei. Ei, gândiți-vă, 60 de lei. Ei, gândiți-vă dumneavoastră că în punga respectivă... Prețul de achiziție. Da. Erau sute de lame de bisturiu, sute de lame. Da. Sigilate. Și care era business-ul aici? Unde? Sigilate, erau sterilizate pentru că erau lame de bisturiu. Da. Se numește condiții speciale acolo. Sute de lame într-o pungă de 1 leu, că lamele sunt de bisturiu, știți, se pun doar la bisturiu, adică sunt. Deci era un business cu materiale medicale. Și pe acea pungă care valorea, pot să spun că zeci de mii de lei, persoana respectivă valora 10 lei. Cum îl făcuse rost de ele, nu știu și nu e treaba mea și nu mă interesează. Da? Ei, chestia asta pe mine m-a șocat. Și în momentul în care m-am dus la concursul pentru ocuparea poziției de director economic, proiectul meu a fost pe informatizarea spitalului. Eu am fost cel care, spun foarte mult onoare, pentru că am dormit 3 luni de zile, deși noapte în spital. În 3 luni de zile am informatizat spitalul, adică de jos până sus am pus un program informatic integrat.
unde descărcarea tuturor materialelor sanitare, că vorbim de medicamente. Ați avut susținere în demersul ăsta? Că e nevoie de alocarea unor bani. Am avut de susținere, dar susținere de ce? Pentru că Pentru că cererea dumneavoastră era rezonabilă. Nu puteți fi refuzat. Nu, pentru că fondurile implicate în acest proces au fost extrem de mici în comparație cu alte fonduri. Da. Și erau văzute ca pe o oportunitate. Adică să-ți instaleze cineva într-un astfel de mastodont un program informatic cu 50.000 de euro în condițiile în care era o ofertă pe masa managerului de 800.000 de euro, avea o diferență. De ce? Pentru că, știți, îți cumperi o mașină cu 2.000 de euro, după care faci hârtii ca să ți-o finanțezi la bancă cu 20.000 de euro sau cu 50.000 de euro sau cu 80.000 sau cu 100.000 de euro. De ce nu? Dar tu ți-ai cumpărat cu 2.000. Da? Existau niște oportunități financiare. Da. Doar că eu mi-am făcut treaba bine. În 2014 am fost numit manager. La sfârșitul anului am hotărât să ies din sistem. De ce? Pentru că nu-i de mine. Eu sunt format... Deci v-a recomandat în poziția de manager performanțele din poziția de director economic. Nu. Pentru că ați reușit ceva acolo. Nu. Deci am ajuns manager interimar datorită faptului că spitalul a început să genereze arierate datorită situației economice. A existat un conflict între managerul de atunci și președintele Consiliului Județean în momentul respectiv, o chestie politică, nimic. Da? Și atunci, când m-a chemat președintele Consiliului Județean, Dumnezeu să-l ierte, mi-a zis... Pe dumneavoastră vă impresiona lupta asta politică sau n-ați dat 2 bani pe ea? 2 bani, n-am dat pe ea niciodată. Mie mi se părea lupta între 2 cocoși. Deci știți cum vedeți pe stradă 2 cocoși așa că se bat din senin sau 2 căței că se ceartă, încep să zbie. Zona asta politică e cam infantilă. Nu e treaba mea și nu mă interesează, eu fac politică. Și în momentul respectiv am fost mic manager interimar, am luat niște decizii pentru care am fost mândru. De ce? Pentru că anul următor spitalul a ieșit a terminat cu arieratele din zona datoriilor, dar datorită directivelor și direcțiilor impuse de mine, nu poți să scoți o mașină din vrie la un moment dat, dar trebuie să iei anumite... S-a mers un pic pe austeritate? Un pic mai mult. Și Au fost nemulțumiri? Am luat, bineînțeles. Dar eu am fost cel care a generat aceste nemulțumiri. Da, îmi dau seama, adică nu a fost deloc confortabil mandatul. Eu am fost cel care a fost... E vorba și nu numai a gestiona niște fonduri, ci și niște oameni, nu? Am vrut să dau afară 200 de oameni din spital atunci. 200 de oameni și nu mi s-a acceptat cererea, de ce mi-a zis că județul este social-democrat, cum să dai oameni afară din spital. Da? Pot doar să vă spun doar atât. Faptul că sprijinul politic este esențial într-o funcție publică din România în momentul acesta. Fără îndoială. De ce? Pentru că în momentul în care eu n-am mai fost manager, bugetul spitalului la managerul următor s-a dublat la 2 zile după ce am plecat eu. Poate avem și un context economic mai Bineînțeles, da, vrăjeală. Și marmota îmi velea ciocolata asta în el, nu ceva de genul ăsta. Nu. Au fost chestii politice, efectiv. Nu e treaba mea. Eu o consider greșeala vieții mele. De ce? Pentru că multe din firele mele de păr albe sunt generate de problemele întâmplate după acest eveniment, da? Sunt anumite situații pe care încă pătimesc după ele, da? Dar slavă Domnului, mergem, sănătos să fim. Restul... Da, cred că aveți satisfacția că au fost și niște rezultate din care acum spitalul trăiește, nu? Nu, pentru că în momentul în care am plecat eu au scos sistemul informatic integrat pe care îl pusesem eu și care funcționează în toate spitalele. Da. Și care funcționează în toate spitalele militare din România. Și încă funcționează. De ce? Pentru... Dumneavoastră când l-ați spus, ați avut ca model spitalul militar? Da. Așa. Și era mult mai bun ceea ce ați propus dumneavoastră și mai... Că era mult mai bun. Eficient, ați spus că a costat 50.000 de euro și ceea ce propuneau era 800.000, nu? Nu mă refer doar la bani, mă refer la principiile de funcționare. Deci într-un spital militar lucrurile sunt foarte stricte. Da. Acolo trebuie să știi ce se întâmplă cu un ac. Unde s-a dat, cui s-a dat. Vă dau un exemplu. Începusem să fac anumite situații prin care unei persoane care îi se făcea un tip de antibiotic, vreau să văd câte seringi se scădeau pe persoana respectivă. De ce făcea o singură fiolă?
Și am avut surpriza, bineînțeles neplăcută, să văd că s-au descărcat pentru acel antibiotic 15 seringi. Și atunci am zis în felul ăsta, faci o fiolă, o fiolă, și folosești 15 seringi? Da. Un ac și o seringă poți să... Hai, s-a întâmplat ceva, hai două, hai că ți-a scăzut din mână. Bă, da, chiar așa, nu se poate. Revenind la Statele Unite, unde a stat o perioadă, să avem noi în sânge cultura asta de, hai să o spunem pe șleau, de a fura de la locul de muncă? Ăia de ce nu au? Nu, îi au altceva. Ce s-a reușit cu haideți să vă spun. cei de acolo? Eu am avut un tutore. Deci, eu aveam 27 de ani, persoana respectivă avea 44, 45, ceva de genul ăsta. Ce înseamnă tutore? Înseamnă că în momentul în care lucrezi într-un domeniu operativ bancar, ca de exemplu banca Merrill Lynch. Merrill Lynch. Nu, tutore, atenție. Da? Deci eu nu aveam voie, eu trebuia să stau în spatele persoanei respective să învăț ce face. Da. Persoana respectivă trebuia să mă învețe care sunt procedurile de urmat în anumite situații. Da? Bun. Eu nu aveam voie să fac absolut nimic. Nu trebuia să mă apropii de calculator, nu trebuia să răspund la telefon. Ei bine, la un moment dat, mi-aduc aminte că clopisem ceva o relație, lucram de o lună și ceva. La un moment dat a primit un mail și am văzut că a început să strângă, și-a scos o cutie de sub birou și a început să le strângă. Și zic, ce faci? Zice, păi am fost concediat. Nu ai fost concediat. Păi uite așa, am fost concediat. Zic, de cât timp? Știam că era de 12 ani în biroul respectiv, da? Deci lucra de 12 ani. Fusese avansat, începuse de jos, așa cum se face în Statele Unite și așa cum mă bucur că am luat-o și eu, așa am avansat și eu, da? De la student am avut o poziție și tot am urcat. Și zic, ok, bun, bă, da, nicio reacție din partea ta, pur și simplu ai primit un mail, ești concediat de la șeful direct, îți strângi și zic, da, nicio problemă, mâine mă duc la interviu, poimine eu să mă angajez din nou. Șut în fund un pas înainte, nu? Da, e bine, pe mine personal... I s-a motivat acolo pe mail? Nu trebuie motivație acolo. Deci, bun, măcar i s-a spus, doamne, e o reducere de personal. Dar nu e vorba de... Sunt 2 inși pe postul nu tău. era vorba de reducere personal, nu era vorba de 2 inși, era vorba de niște indicatori pe care persoana respectivă nu e un target pe care... Bineînțeles. Asta mi-a spus într-o discuție cu ceva luni, că dumneavoastră vă ghidați totuși pe niște principii acolo foarte exacte. Că tot ceea ce faceți, inclusiv ceea ce e aici, sunt niște obiective. Bineînțeles. Și le recomandați și oamenilor un astfel de mentalitate. Bineînțeles. Cu care, nu știu, nu vreau să generalizez. Românii nu prea suntem formați și școala pe care am făcut-o, nu suntem formați să avem niște obiective clare, să luptăm pentru ele, să le atingem. Sunt oameni și oameni, depinde. Bine, dumneavoastră ați avut un tip de personalitate din copilărie de genul ăsta, din ce mi-a spus, foarte concentrat. Eu am fost tocilar, n-am avut experiență de viață. Asta e o etichetă, că toți tocilar. Am ajuns în București în 96. Tocilar, eu cred că era o formulă de invidia celor care nu reușeau să mențină în disciplina aia școlară și când îl vedeai pe unul că e pe carte ca lumea, îl făceai tocilar, că te delimitai de el. Nu, haideți să vă spun. Eu niciodată n-am dat importanță vestimentației. Sunt genul de om foarte activ. Uitați-vă, sunt economist la profesie, mi-am obținut diploma de asistent medical generalist, fac un curs pe nutriție și dietetică, am ca hobby-ul, vă spuneam, știți foarte bine că v-am mai spus datele de naștere ale celor din jur și de 27 de ani fac asta. Și cu toate astea, atunci când primesc o invitație la un interviu, mă duc și o onorez. Nu contează că e în sănătate și sunt online sau nu contează că fac un drum până la București și particip la interviu. De ce? Pentru că îmi place să relaționez, unul la mână, doi la mână. Îmi place să văd care este valoarea pe care mi-o oferă o persoană care abia mă cunoaște și abia interacționează cu mine. Da? Așa am fost eu făcut curios. Întotdeauna am fost curios de felul meu. Mi-a plăcut să mă implic, dacă pot să fac bine, fac. Niciodată nu mi-a plăcut să negociez, de exemplu. Da, n-am putut. Aveți o deschidere spre oameni, spre societate, spre nevoile... Depinde ce înseamnă deschidere. Dacă vreți să compătimezi cu persoane care... Să vă place mai mult intimitatea familiei și... Nu cred că ca orice, normal. Da. Și cred că nu e vorba despre mine aici, da? Că, mă rog, îi spuneam și soției mele și vorbeam în general.
mie nu-mi place să fiu lăudat de către alții. Mie îmi place să mă laud eu. Da. Și am cu ce. Dacă vorbim de lăudat, vorbim de lăudat. Adică îmi place să mă laud. Eu sunt un om lăudăros. Și tuturor le spun că lauda, da, în momentul în care ai realizat ceva, Ai și vrea argumente. să spui despre lucrurile pe care le-ai realizat, pentru că sunt cele făcute de tine. Eu întotdeauna... Era o expresie pe care eu tot auzeam și în școală. Bă, nu știi să-ți vinzi marfa. E o chestie. Deși eu nu vând, E o eu chestie nu încerc să mercantilă vând. asta. Eu nu încerc să vând nimic. Eu nu încerc să vând. Însă, ce am învățat eu? Eu am învățat să mă simt bine în propria mea piele, unul la mână, și doi, să-mi asum ceea ce fac. Nimic altceva. Și cred că dacă fiecare dintre noi ne-am asumat chestia asta, cred că lumea asta o fi o lume mult mai frumoasă. Eu dau un exemplu. Mi-a vorbit despre, nu neapărat despre bunătate, ci despre felul fain de a fi o persoană care vinde la restaurantul despre care vorbeam. Și spuneam în felul următor: cum poți să-mi spui tu mie că tu faci bine în condițiile în care în fața ta ți apare un băiețel de 7 ani care are 90 de kg, să vede foarte clar care are probleme medicale și tu îi vinzi ceva ce ești conștientă că îi face rău? Dar am și eu un salariu. Doamne, nu știu, eu n-aș face chestia asta. A doua zi o dă afară dacă are. Nu-i treaba mea, nu știu. Da? Cum, de exemplu, am întâlnit multe persoane care lucrează la fabrica de dulciuri, din nu știu de unde sau cum, nu știu ce, da? Și mi-au zis: haideți să vă aduc sau... Nu mă interesează așa ceva, n-am ce discuta despre asta, pentru că știu, sunt conștient că sunt lucruri care generează rău. Eu niciodată nu o să fac un lucru de care sunt conștient că face rău lucrul respectiv. Nu o să fac vreodată așa ceva. Nu mi se pare normal. De ce? Pentru că primii judecători ai noștri trebuie să fim noi înșine. Da. Noi înșine. Și în momentul în care toți am fi focusați pe a face bine, că până la urmă despre asta e vorba. Și vă spun, tot ce însemn eu, familia mea, copiii noștri, totul se bazează în primul rând pe respect reciproc. Asta e baza fundației. Asta e fundația comportamentului nostru. Asta e fundația educației noastre. În primul rând, respectul. Noi ca români încă nu știm să respectăm. Da? Nu știm să provocăm respectul celor din jur. Nu știm să avem o atitudine. Și când vorbesc de atitudine, nu mă refer la să fim violenți sau nu mă refer să fim vulgari. Însă în momentul în care eu văd un tânăr că fumează pe stradă, nu pot să fiu de acord cu el. Indiferent de cât aș avea de pierdut sau cât aș câștiga în momentul în care fac chestia asta. Nu pot să spun că l-am numit prieten pe Mihai Enciu, Dumnezeu să le odihnească, și interacțiunea cu Mihai, și vreau să vă spun câteva momente despre asta. Da. A fost în anul 2014, când eu am fost numit manager interimar și am participat la o ședință de Consiliul Județean. Stăteam lângă domnul președinte Geantă și Mihai era un pic mai în spate și eu când vorbeam îmi spunea, da, în cadrul ședinței de Consiliul Județean: bă, mai șterge-te, bă, la gură. Băi, berbece, bă, stai, bă, cu minte. Cine te-a pus, bă, pe tine în funcția aia? Băi... Și după ce s-a terminat ședința, m-am dus la el și am zis: bună ziua, hai, mi-a zis ceva de genul: salut. N-am avut onoare. Zic: eu sunt Mihai Enciu, ce, n-ai auzit de mine? Zic: ba da, dar noi doi am vorbit vreodată? Așa. Da. Și mi-a zis: nu, n-am vorbit niciodată. Și am zis: nu ți se pare normal ca înainte să mă înjur, să-mi vorbești oricum ai vrea, să ne întâlnim, da? Să stăm de vorbă față în față, să-mi pui niște întrebări, ca ziarist, pui niște întrebări. Dacă, indiferent de răspunsurile mele, după aia poți să faci ce vrei, dar, băi, nene, întâi ascultă punctul meu de vedere. Zice: vezi că mâine la 10 sunt la tine la birou. Te aștept. A vine frumos la 10, zice: cu ce pot să te ajut? Și mi-a zis: vreau să văd și eu toate cheltuielile cu publicitate pe care spitalul ăsta le-a făcut în ultimii 3 ani. Excelent. Am sunat la contabilitate, aduceți și vă rog frumos dosarul de publicitate, contul contabil ăsta pe ultimii 3 ani. A venit frumos cu dosarul, i-am pus dosarul în față și am zis: poftim, uite-te, ia tu dosarul, fă ce vrei, ca să nu zici că-ți dau eu. A făcut ochii mari și a zis: băi, berbece, din ce partid ești? Și am zis: Mihai, nu sunt de niciun partid. Păi cum, astfel de informații mi le dai mie? Dar de ce? Nu mi le-ai cerut? Da, ia-le.
În momentul respectiv Mihai și-a dat seama cine sunt și felul în care gândesc. De ce? Pentru că eu niciodată n-am nimic de pierdut. Și chiar dacă am de pierdut, ce? Asta e, nu poți doar să câștigi, trebuie să mai și pierzi. Da? Și atunci, în momentul în care ești sincer, în momentul în care pui lucrurile pe față, în momentul în care spui adevărul, chiar dacă el nu prea e tolerat de către ea din jur, da? Dar dacă ești deschis și n-ai nimic pierdut și spui, ia frate, indiferent de lucrurile care se întorc împotriva ta, poți să le duci. De ce? Pentru că ai această tărie de caracter să știi că ai făcut un lucru bine, că n-ai nimic de să-ți reproșezi și în momentul respectiv poți să duci oricât. Din punctul meu de vedere, ăsta este cel mai important lucru al unui om. Să nu am eu, mie, să-mi reproșez ceva. Da? Dacă noi putem să fim propriul nostru judecător, dacă eu nu văd în mine un dușman și fiecare dintre noi învățăm să ne iubim în așa fel încât noi să fim proprii noștri prieteni, lumea asta ar fi extraordinară. Extraordinară. De ce? Pentru că toți s-ar respecta. Doi, lucruri de-astea imorale, într-adevăr, pentru bani faci orice. Într-adevăr, ești salariat și trebuie să faci îndatoririle de locul de muncă pentru că salariul are în spate familia, responsabilități, etc. Da? Dar în momentul în care există oameni cu coloană vertebrală care spun, băi nene, eu îți fac rău văzându-ți chestia asta, eu nu pot să fac asta. Da? Dacă ar fi astfel de oameni, eu cred că lumea asta ar fi mult mai frumoasă. Da? Și atunci să nu uităm că societatea este formată din noi și noi ne văităm în continuu că ne-ar plăcea să trăim într-o societate mai bună, dar noi formăm societatea. Cu alte cuvinte, noi trebuie să fim mai buni, în primul rând. Da? Da, mereu cerem de la ceilalți. Poate să nu mai judecăm atât de ușor, da? Recunosc. Am ajuns de dimineață la clinică împreună cu soția mea și în fața clinicii erau persoane care fumau și care veneau la consult. Și m-am oprit și le-am spus, de asta trebuie să mergeți la un medic. De asta stați în fața clinicii și fumați. Vi se pare normal ca medicul să vă facă bine în condițiile în care dumneavoastră înși vă faceți rău? Asta ca fapt divers. Întrebăm și noi dintre noi. Da? E normal? Ar fi normal? Vedeți, iar eu aici schimba legea. De ce? Pentru că știți foarte bine că diabetul zaharat este un program național. Persoanele cu diabet zaharat sunt asigurate în sistemul asigurării sociale de sănătate datorită bolii pe care le-am. Dar dacă eu văd o mamă că își hrănește voit, voluntar, în mod irațional copilul, doar ca acel copil să aibă o boală și ea să primească o pensie de handicap. Doamne ferește, nu cred că e posibil. Există multe. Și vi le dau exemple și vă iau de mână și chiar eu personal am făcut sesizări către AJOFM și către protecția copilului și către cine știe ce, multe situații. Da? Adică nu e normal să vezi o persoană cu niște analize dezastruoase care oricând poate să facă coma la volan, da? Și să o lasă conducă. De ce? Pentru că acea persoană e posibil să-și lovească propriul copil. Ok? Nu e normal ca noi, oamenii, să nu luăm anumite măsuri, o anumită atitudine, că până la urmă despre atitudine este vorba. Ok? Nu e normal. Nu e normal. Sunt mulți care mă judecă și care îmi spun, mă judecă, mă judecă. De ce te iei de omul respectiv că fumează? Sau cum poți să-mi spui mie că sunt gras? Dacă vii te vaiți. Că dacă nu te-ai văita și zici, da, domnule, sunt frumoasă, sunt grasă, sunt cum o fi, eu n-am probleme. De acord. Dacă îmi văd că faci insulină și o rețetă cu insulină este mii de lei pe lună. Mii de lei. Mii. Și noi din fiecare om care cotizează la bugetul de sănătate, cu toții cotizăm, trebuie să-i plătim acelei persoane rețeta cu insulină. Pentru că este un sistem de întrajutorare. Dacă și-ar schimba stilul de viață, n-ar avea nevoie de insulină. Noi atunci când plătim asigurare de sănătate în salariu, nu plătim exclusiv pentru noi. Nu plătim pentru noi, da. Și mi-ar plăcea copilul de... Dar sistemul american este o soluție cu asigurări private? Da, bineînțeles. Haideți să vă spun, că el are american, mulți critici, pentru că e văzut că e foarte dur, că oameni care mor în fața spitalului nefiind neprimiți, că nu au asigurare.
Păi dacă n-a contribuit, de unde să aibă? Dacă Pentru că nu și-a avut o asigurare dacă dumneavoastră privată. nu munciți și vă duceți în fața magazinului de pâine și începeți să vă dați cu fundul de pământ că vă e foame, iese cineva din magazinul de o pâine? Nu. Păi, și e normal să facă chestia asta? Nu e normal. Și de aici pleacă totul. Nu vreți să creăm o anumită normalitate, uitați, dumneavoastră sunteți un om politic. Eu cred că dumneavoastră, cu puținul prin care îl faceți dumneavoastră, puteți să schimbați ceva. Poți să într-adevăr, sunt multe de spus, că și acolo sunt interese, și acolo sunt tot felul de majorități. Nu e treaba noastră și mai departe, da? Nu vreau să fac orice politică, da? Dar eu cred că În afară de pe ei- interese și majorități, lucrurile stau foarte mult în loc. să știți că atunci când Că măcar dacă ar fi ceva benefic, chiar dacă ești cu interese, cum ați fost și dumneavoastră manager, măcar dacă era interesul să se informatizeze spitalul la nivel înalt, le ieșea și lor un ban, dar se mergea în direcția aia de progres. Eu văd acum în România că lucrurile stau pe loc. Nici măcar pe vehiculul ăsta al intereselor nu mai progresăm. din păcate, nu progresăm datorită faptului că nivelul de interese a crescut foarte mult. Adică oamenii nu se mai mulțumesc cu puțin. Mi-a plăcut o chestie că la un moment dat era o știre, spunea că un domn într-o funcție publică, da, a făcut o anumită faptă și a furat nu știu câteva milioane și a primit 2 ani de închisoare și a comentat cineva că mai e valabilă oferta, că vreau și o dublu. Da. Lucru de genul ăsta, așa că a fost de poantă. Pentru că lumea nu Înțelegeți? mai crede în justiție în condițiile astea. Eu personal nu cred În dreptate socială. Eu personal nu cred în asta. Nu, mă scuzați, nu cred. De ce? Pentru că am pățit-o pe pielea mea, sunt om pățit, da? Încă trag din punctul ăsta de vedere și nu cred că e ceva care să meargă în România. De ce? Pentru că pentru aceeași situație să dau două decizii diametral opuse. N-ai cum. Depinde de Pe tipicul respectiv personalitatea judecătorului, pe speța respectivă să dai două decizii starea de spirit a judecătorului din ziua aia. 180 de grade. Păi nene, hai că în loc de atât, hai să-i dea atât, adică să fie... Vorbeam cu un coleg din Parlament, jurist, și i-am zis chestia asta. Sistemul e foarte greu de înțeles de cei fără cunoștințe. Și l-am întrebat, dom'le, cum se poate ca o hotărâre pe aceea speță să fie, e libertate de interpretare. Așa e justiția în România. Corect. Da, libertatea asta de interpretare generează niște disfuncționalități, niște... Așa este. Apropo de chestia asta. Haideți să vorbim puțin despre hobby-ul meu. Îmi place să vorbesc despre hobby-ul meu principal. Hobby-ul meu principal sunt oamenii. Și vă spuneam că în 96 am ajuns în București, la proaspăt student la Facultatea de Cibernetică, Informatică și Statistică Economică din cadrul ASE-ului. O facultate, cea mai grea facultate din ASE, unde pur și simplu m-am dezvoltat ca om, unde m-am format ca om. Bineînțeles, coroborat cu jobul pe care eu l-am avut în perioada... Din prima zi de facultate am lucrat pentru un turc. Și mi-aduc aminte că stăteam în cameră de cămin cu încă 3 băieți și fiecare avea un hobby. Unul își punea bani peste bani și cumpăra cărți cu viețile sfinților. Altul avea pasiune fumatul. Se trezea când se trezea primul cu țigara în gură, adormea cu țigara în gură, da? Altul, mi-aduc aminte, celălalt avea un hobby cu ziarul Libertatea. Deci am văzut o persoană să aibă o asemenea drag să facă un lucru, da? Dimineața cumpăra ziarul Libertatea și până seara cred că fiecare cuvânt îl citea din ziarul respectiv, da? Și atunci mi-aduc aminte că era la modă Zodiacul și am zis, mie nu-mi place să iau de-a bună ceea ce spun alții. Nu-mi place să citesc despre zodii, despre stele, despre lună, da? Și am zis că ce ar fi să-mi fac eu un băiat pasionat de cifre, să-mi fac eu propriul meu zodiac. Și atunci am început să vorbesc am început să interacționez, să întreb fiecare persoană cu care discutam, să întreb despre ziua și la naștere. Și în felul ăsta, timp de 27 de ani mi-am creat un sistem, da, în care nu sunt 12 zodii clasice, sunt 24 de astfel de perioade. Urăsc cuvântul zodie, nu-mi place cuvântul zodie, da? Dar trebuie să delimitez cumva aceste perioade. Și sunt 24 pentru femei și 24 pentru bărbați. Și vreau să vă zic că e pură statistică, nimic altceva.
Dar această statistică mă ajută foarte mult și în relația cu oamenii și în a defini oarecum persoana cu care stau de vorbă. Mi-am făcut un mijloc de protecție să uit datele de naștere ale oamenilor cu care interacționez, tocmai pentru a nu pune anumite etichete, pentru a evita să-i judec și să-i cataloghez imediat, da? Și chiar și scriu o carte pe tema asta, se numește Un alt fel de zodiac, scriu la vreo câțiva ani buni, da? Însă E o cercetare acolo. am făcut o cercetare foarte interesantă. E o cercetare și psihologică, da? Și vreau să vă zic că chiar am aplicat aceste cunoștințe în negocieri. De exemplu, îmi place să îmi prezint serviciile unor persoane care sunt implicate în negocieri. Da? Că negociază anumite achiziții sau că negociază, nu știu, anumiți termeni contractuali, etc. Și sunt luat de obicei la achiziții, bineînțeles, contra unor sume derizorii, așa mai mult, hai să mergem la masă pe tema asta, da? Și mă bucur când oamenii reacționează la anumite stimuli. Da? De ce? Pentru că plecăm din start de la ideea că fiecare dintre noi avem calități și defecte. În mod clar. Nu există nimeni. Deci să înțeleg că folosiți o abordare pe care o adaptați caracteristicilor acelui om știindu-i data de naștere? Doar ziua și luna, nu anul. Da. Să știți că e important și anul. Zodiacul chinezesc Nu e treaba mea. V-aș recomanda Nu în e cartea... treaba Bine, nu mă bag eu pe cercetarea noastră. În cartea noastră să țineți cont și de zodiacul chinezesc, doar ăsta european. Nu. Sunt doar numai propriile descoperiri, nimic altceva. Să vă dau exemplu. Mi-a plăcut foarte mult să vorbesc oamenilor. Vedeți, la prima vedere când discutăm despre astfel de subiecte, par mai nebuloase așa. Și de foarte multe ori eu spun persoanei din fața mea, uite, gândiți-vă la o persoană, trebuie să-mi spuneți dacă e femeie sau bărbat, da? Îmi spuneți ziua și la naștere, da? Și eu încerc să fac o descriere a persoanei respective. De ce? Pentru că în felul ăsta persoana respectivă îmi dă dreptate sau nu îmi dă dreptate. Bineînțeles că există și excepții, bineînțeles că nu le știu pe toate, bineînțeles că am descoperit eu așa în ceea ce fac eu, cam 70% din modul nostru de a reacționa sau de a gândi în anumite direcții, da? Concordă în funcție de acești parametri și mai mult decât atât, întotdeauna am fost pasionat de felul în care oamenii reacționează la stimuli. De exemplu, eu nu, stă firea mea, da? Ca eu să testez o persoană de cel puțin 2-3 ori pe zi. O persoană cu care interacționez, da? Soția mea deja mă cunoaște, copiii mei deja mă cunosc și simt stimulii de la o poștă, da? Adică las un lucru special să văd, îl fac sau... Vă pot minți copiii? Au putut vreodată? N-au reușit. Nu e vorba de mințit, pentru că dacă e un lucru pe lumea asta care să-l urăsc cel mai tare este mințitul. Și iar pe locul Ei, se mai întâmplă. Și noi când am fost copii... Furtul. Da, e un pas spre că și furtul, da. Da. Și noi când am fost copii am mai simțit nevoia, e o rebeliune, de a ne păcăli părinții, eu la aici am mea, nu la... de mințit, am descoperit că, bineînțeles, există persoane și persoane, dar nimeni niciodată nu o să mintă mai bine decât bărbatul născut între 5 și 20 noiembrie. Și femeia născută între 5 și 20 aprilie. Nimeni niciodată. Deci nevastă mea e martie, stau liniștit. Martie pe cât? 15. 15. Cum e? E mincinoasă? Nu. Așa. Haideți să vă spun o chestie. Nu știu dacă ar trebui să înregistrăm, dar haideți să înregistrăm. Cu siguranță o să zâmbească când o să ne asculte, dacă o să ne asculte. Are o chestie foarte interesantă. 1. Cel mai important lucru din viața dânsei ține de familie. Este o familie, este convins. Da. Asta da. 2 la mână. Întotdeauna o să facă ce vrea dânsa. Întotdeauna. Și dumneavoastră sunteți de acord cu chestia asta, că n-aveți cum să schimbați. Adică are o mare libertate din partea mea. Nu e vorba de niciodată libertate n-am din partea, constrâns-o cu nimic. nu e vorba de libertate din partea dumneavoastră, ci este vorba de libertate pe care și-o dă dânsa. Ea o are deja? Și 3 la mână, o are este și o pofticioasă. Și mai o chestie.
asta ca și minus. Este o vorbă care spunea Nietzsche și pe care mi-mi place foarte mult. Nietzsche, chiar dacă el a fost considerat consilierul lui Hitler, eu l-am citit foarte mult pe Nietzsche și mie îmi place Nietzsche. Spunea în felul următor: a vorbi despre sine e un mod de a te ascunde. În momentul în care auziți că detaliază foarte mult lucrurile pe care le-a făcut în ziua respectivă sau lucruri care i s-au întâmplat, da, atunci zice stop, da, ai ceva specific să-mi spui și o să vedeți că o să fie foarte interesant. Nu știe să mintă, în niciun caz, da? No. E o persoană care știe să facă diferența între glumă și seriozitate, foarte fain, da? Și este o persoană pentru care aspectul fizic contează foarte mult. Că în general pentru femei. Deși sunt și femei pentru care aspectul fizic nu contează, da? Dar pentru femeia pește din a doua jumătate contează foarte mult. V-am spus, familia pe primul loc și de foarte multe ori renunță la dânsa. Asta e un lucru iar. Noi doi suntem aceeași zodie, dar conform zodiacului, suntem aceeași zodie. Nu știu. Fecioară. Pe cât ești? 9 septembrie. Ah, da. Dar diferim, pentru că dumneavoastră sunteți în august. August, da. Și conform zodiacului dumneavoastră sunt multe diferențe. Da, sunt. Nu neapărat, oricum noi suntem niște soacre, da, ca și fecioare, așa suntem noi, fecioarele, soacre, adică avem un simț critic puțin mai dezvoltat. Eu sunt foarte critic și autoironic cu mine. Însă asta ne diferențiază. Eu niciodată nu o să fiu critic cu mine pe când dumneavoastră sunteți critic cu dumneavoastră. Asta e diferența. Asta e o mare diferență. Și atenție. Asta mă ajută într-un fel că dacă sunt criticat pot să le răspund: bă, eu am critici mai bune decât ce mi-ai formulat. Unul la mână, dar condiția esențială a fericirii este ca noi să fim prietenii noștri și nu criticii noștri. Criticile pot să fie constructive, dacă sunt anumite lucruri pe care le puteam să le facem. Eu sunt cam dictator cu mine. Nu, haideți că exagerați acum. Nu, niciun caz. Nu. Sunteți mai critic, nimic altceva. Da. Nu dictator. Nu. Sunt dictator. Super. Da, ne-am întins la niște discuții relaxante. Mai vorbim. Cât? Avem. Ajunge. Ia zi cât e părec acolo. Că mai trebuie să... E suficient. Mai trebuie să mergem și noi la casele noastre. L-ați cunoscut pe domnul Adrian Berbece și prin intermediul clipului pe care va fi publicat. Un om venit dintr-o stațiune montană, aici în mijlocul Bărăganului, și care s-a dedicat întru totul activității de a ajuta comunitatea. Și asta e un ajutor mare. Doamne ferește, sună Eu așa văd. Sună cleric, să zic. Nu, în niciun caz. Nu, în niciun caz. Văd că sunt vecinul meu, l-am văzut cum s-a schimbat și a schimbat stilul de viață. De ce vecin vorbiți? Stoian, Adrian. Bine, e și rudă cu... Da, de schimbare este wow. Da. Are 28 de kg date jos, adică... Și atâta timp că vezi niște dovezi, eu o pun în legătură cu... Vezi și în fiecare colț al orașului niște dovezi, niște... Bine, dovezi sunt realizările lor, în primul rând. Bineînțeles, nimic. Adică dumneavoastră cu toții avem... i-ați îndrumat. Bineînțeles, nimic altceva. Da. Adică noi facem galerie, să știți, nimic altceva. Adică noi încercăm să venim cu ceva nou, cu niște principii, da? Da, sunteți ca niște antrenori care trasează tactica și după aia intri pe teren și e treaba ta ceea ce faci. Dacă vrei să aplici bine, dacă nu, iar... Intri pe teren și apoi mă sui în tribune și sunt galerie, nu? Da, dar să știți că oamenii care își înțeleg responsabilitățile și vă arăt, sunt persoane care știu foarte bine ce înseamnă responsabilități și le duc și le îndeplinesc, aceste persoane în general au niște rezultate wow. Da. De ce? Pentru că îți schimbă cu adevărat stilul de viață pe toate cele trei direcții. Și pe schimbarea alimentației, și pe participarea la ore de nutriție în mod constant și activ. Da, da. Am văzut și bineînțeles și respectându-și responsabilitățile, pentru că fără responsabilități nu putem să facem. Mulțumesc! Mulțumesc și eu!